Cine? Ce faci, bă? De unde vii, mă? Bă, uite acum vin de la Oradea, bă, așa de nervos, de nu-ți vine să crezi. Bă, vreo 10 km am stat în spate la un Lamborghini, știi pe ăla roșu din Cluj. Vreo 10 km am stat în spatele lui. Bă, dar cred că și-o bătut la joc de mine, mă, că și când o prins un pic de drum drept, așa s-o dus băiate că nu l-am mai văzut. Păi stai că am ceva pentru tine, te ajută fratele tău. Dar ce ai, mă? Uite ce-ți dau. Consol, fă-te cu ăsta pe tâmple. Un pic, să te consoleze toată problema asta, să-ți treacă, Mă liniștește, zic. te liniștești un pic. Ai, mamă, că... Era un pic mai rapidă mașina asta. Și dă-te un pic jos, că am ceva și pentru mașinuța asta, că săraca e cam năcăjită și ea. pentru mașina e asta. Unde vrei să facem? Dă-i un pic la suflet, pe inimă. La ce ai? O consol, dă-i un pic de Unde pun consolul? acolo pe suflet, să treacă un pic supărarea și ei. Pe cureale să pun. Dă-i. Și pe inimuță. Dacă îl prindem în data viitoare, hai ce-i facem când îl prindem? Îl papă tata! Bă, îți mulțumesc foarte mult. Să știi că deja mă simt mult mai bine. Mă gândesc să mă duc să cumpăr un buchet de flori pentru soție. Și auzi-o, mă, deja și acum torce. Se aude? Altfel. Minune tot era asta.